Am fost răpiți. Și aduși direct în club? Atât! Barman, hai cu măta! Hai cu măta! Hai cu măta! Hai cu măta! Focă, ăsta-i club de la de răsuciți? Că mă împunge unul cu ceva în sursă. Mediocrule, nu este muzică. Nu ești tu cu astea. Eu simt muzica sufletului meu pur. Mâinile pe tâte, tâte, tâte. Tâte, tâte, tâte. Mâinile pe tâte, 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 tâte. Mâinile pe tâte, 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 tâte. Mâinile pe... Unde-s pitele? Aduceți pitele! Aduceți pitele! Mediocrule, muzică. Mediocrule, nu este muzică.